Era Nu mă interesează pe mine. un compliment. Compliment, de ce? Că m-a comparat cu Abramovici. Pe de unde știi tu ce fel de om e Abramovici? Pe mine mă interesează să fiu comparat cu un om atunci când îi cunosc valoarea sufletească. Valoarea Abramovici nu-l cunosc încă și atunci nu știu, sunt sigur dacă e o comparație pozitivă sau negativă. Toată lumea va fi cu ochii peste apă. Stați liniștiți, stați liniștiți. Am cartierul în inimă și bag butul în sânge. M-am născut cu zarul în mână, nimeni nu mă învinge. Sunt respectat de toată lumea că fac bani grămadă. Am tot ce vreau pentru ai mei, cu mulți ar vrea să aibă. Fetița mea prințesă, nevastă mea regină. De-aia lumea se oftică, de-aia lumea-mi poartă pică. Joc bacul de mic de când eram puștan, cu golanii din cartier pentru bani de buzunar. Acum sunt tatăl lor, joc pe sume mari, cu borfași de primă clasă, numai cu milionari. Norocul e de partea mea, câștig dublu decât pierd. Câteodată mai trișez când mai cade cât un fraier. Viața e ca zarul, se rostogolește. Cine e mai slab, ăla se pârlește. Ce-am avut am pierdut, Ce-am avut am pierdut. mi-a plăcut să joc barbut. Mi-a plăcut să joc barbut. Acum stau și mă gândesc, Ce am avut de realizat, am realizat. Acum stau și mă gândesc. de ce toți mă ocolesc. De ce toți mă ocolesc? Ce am avut am pierdut. Mi-a plăcut să joc barbut. Acum stau și mă gândesc. De ce toți mă ocolesc? Ce am avut am pierdut. Mi-a plăcut să joc barbut. Acum stau și mă gândesc. De ce toți mă ocolesc? Am intrat adânc în joc, într-o zi fără noroc. S-a văzut de la început, m-am băgat și am pierdut. Stați liniștiți, stați liniștiți. O să vedeți. Mulțumim. Salut. Stai puțin că vreau să-l întreb ceva.